Salutare lume, bine v-am găsit. Am început cu al doilea episod din seria Minecraft Survival cu Mr. Radu. În acest episod voi merge să minez. Da, pentru început, da, să fac un chest, cum am spus, distracția de-abia începe. Momentan doar un chest unde o să pun toate porcăriile și toate cele. O să mă duc și după oi ca să-mi fac pat, să-mi fac și furnal. Dar da, să-mi fac mai multe unelte, căci în caz de găsesc mine ceva. Dacă să am destule. Și da, dacă este să mai fac un crafting table. Cum să găsesc o mină. Stați, mi se bloca puțin mouse. Gata, a revenit. Mă duc acolo să o fac în spatele casei. Da, din episoadele celelalte o să zic de pe... Dar nu am torțe. Da, ciudat. Și o să mă duc și după să-mi fac un pat. Da, de cabret. E bine pentru început. Și cobblestone-ul este bun, căci îmi pot face resurse. De la momentan este doar cobblestone. Voi să poate tot așa până când voi găsi. Și da, o să trebuiască să fac ceva cu lumină deoarece nu o întoarce. Dar da, mă voi descurca. Dirt. Da, nu merge. O să sap așa încolo. Nu merge cu asta. Nu cred că nu o să găsesc nimic aici. Știam așa un dubiu că aici nu e bine. Și dacă totul să nu fie plictisitor, voi băga puțină pauză, voi mina până când voi da de mină și da.